ceea ce înseamnă timp și bani pierduți. Chestionarele sunt fără îndoială una dintre cele mai populare metode de cercetare primară. Dar să creezi un chestionar eficient nu este la fel de simplu precum pare. Un sondaj slab conceput poate duce la date confuze sau irelevante, ceea ce înseamnă timp și bani pierduți. Întrebările trebuie să fie clare și specifice. De exemplu, întrebarea "ce părere ai despre serviciile noastre?" e o percepție. În schimb, poți întreba "cum ai descrie experiența ta cu procesul nostru de livrare?" Întrebările deschise, precum "ce ți-a plăcut cel mai mult la produsul nostru?" sunt mai greu de analizat. Întrebările închise, precum "ești mulțumit de produsul nostru? Da, nu?" sunt mai ușor de procesat, dar limitează contextul. Soluția? Folosește un mix. Întrebările prea lungi sau complexe, alt lucru de luat în calcul. Împarte întrebarea: "cum ai descrie eficiența serviciului nostru de relații cu clienții?" Și a doua întrebare: "cum ne compar cu alte companii similare?" Ordinea întrebărilor. Începe cu întrebări generale și treci treptat la cele mai detaliate. Dacă sondajul este prea lung, respondenții vor renunța. Fii concis. Elimină întrebările care nu sunt direct legate de obiectivele tale. Exemplu practic. Întrebarea "cât de des bei cafea?" este un început bun, dar des e perceptual, deci mai bine întrebi "de câte ori într-o săptămână?" Un chestionar bine realizat este cheia obținerii unor date utile. Nu uita că detaliile contează.